lider al pieței de ingrediente alimentare din România, având un portofoliu de peste 1300 de clienți activi din România, dar și din Europa, compania Supremia Group, înființată în anul 2000, cu capital privat integral românesc, a inaugurat la începutul anului 2011 noul sediu central din Alba Iulia, o investiție de peste 9 milioane de euro. Acest eveniment a coincis cu aniversarea a 10 ani de la data emiterii primei facturi. Supremia Group oferă soluții complete pentru industria alimentară, mixuri personalizate, condimente naturale de cea mai bună calitate importate din toate colțurile lumii, materii prime și materii auxiliare, membrane naturale și artificiale, așchii din lemn selectat. La baza relațiilor excepționale de afaceri ale companiei stau soluții particularizate și consultanță de specialitate, respect față de parteneri și o permanentă îmbunătățire a serviciilor oferite. Materia primă utilizată în fabrica de ingrediente alimentare Supremia provine din toate colțurile lumii: Brazilia, Peru, Sri Lanka, China, Vietnam, India, Indonezia, Egipt, Germania, Franța, Italia, Cehia, Finlanda, Olanda, Spania și respectă toate normele de siguranță a alimentelor în vigoare. Investiția a inclus și punerea în funcțiune de noi echipamente, tehnologie de ultimă generație, care asigură respectarea celor mai înalte standarde de siguranță a produselor din industria alimentară. De asemenea, au fost instalate noi echipamente și programe informatice pentru controlul procesului de producție. S-au implementat sisteme de management și asigurare a calității prin bune practici de operare. Permanenta preocupare pentru inovație și calitate a produselor marca Supremia a determinat managementul companiei să investească mai mult de 3 milioane de euro în tehnologia implementată în noua fabrică. Supremia Group oferă servicii tehnologice care includ sisteme de mori cu măcinare criogenică și sisteme de mori granulatoare și de impact fin, selectare prin sisteme de sitare de ultimă generație, separatoare pe densități și separatoare cu fotocelulă, linie de termosterilizare continuă, detectare și separare metale, amestecătoare de înaltă performanță, tubare și calibrare intestine animale, producție proprie de așchi de lemn pentru afumare, laborator microbiologic și fizico-chimic, departament de cercetare-dezvoltare cu stație pilot de cercetare aplicativă, logistică și utilaje necesare descărcării containerelor, spații de depozitare cu o capacitate de 9000 de paleți în Alba Iulia și o capacitate de 1100 de paleți în depozitul din București. Odată cu inaugurarea noii fabrici de ingrediente alimentare, a fost inaugurat Laboratorul Supremia, o unitate privată dotată cu tehnologie de ultimă generație și în conformitate cu normele europene în vigoare. Laboratorul Supremia a fost acreditat în cursul anului 2011 și are în structura sa laborator microbiologic, laborator fizico-chimic și laborator control reziduuri, combinând tehnologia modernă cu o echipă de excepție ce include ingineri chimiști, ingineri industria alimentară, medic veterinar. Laboratorul oferă o gamă largă de analize care respectă legislația europeană în vigoare privind recoltarea, pregătirea și analiza probelor. Bazându-se pe dotarea generoasă de care dispune, laboratorul poate investiga următoarele matrici: carne, lapte, produse de panificație și patiserie, condimente și apă. În urma finalizării acestor investiții, capacitatea de producție a fabricii a fost mărită considerabil și condițiile de muncă au fost îmbunătățite pentru toate departamentele. Activitatea companiei se desfășoară aplicând în permanență un sistem de management performant și armonios de tip Kaizen. O parte deosebit de importantă a noii fabrici de ingrediente alimentare Supremia Group este reprezentată de Departamentul de Cercetare-Dezvoltare, care include și Laboratorul de Cercetare Aplicativă, unde o echipă de tehnologi în industrie alimentară este pregătită oricând să ofere rețete și soluții practice bazate pe o cunoaștere perfectă a tendințelor pieței. Este respectat întocmai procesul de producție, produsele rezultate urmând a fi prezentate clienților noștri sub formă de mostre ale produselor finite.
Printre cei 1300 de clienți Supremia Group se numără companii din Germania, Austria, Ungaria, Italia, Spania, Belgia, Danemarca, Cehia, Slovacia, Bulgaria, Republica Moldova, Anglia și, bineînțeles, România. Distribuția se face în regim propriu, beneficiind de sprijinul parcului auto al companiei, ce numără 14 autocamioane și 53 autoutilitare. Strategia de dezvoltare a companiei cuprinde obiective care reflectă consolidarea poziției de lider al pieței ingredientelor alimentare din România și utilizarea avantajelor competitive pe care le deține în scopul extinderii relațiilor de business pe plan european. Partenerii Supremia Group vor beneficia de servicii și produse sigure, de cea mai bună calitate la cele mai înalte standarde. Supremia Group. Alege întotdeauna ingredientul performanței tale.